Și am început să citesc. Și m-am dus la un frate și mi-a zis că mă puteam și eu pocăit. Ziceam că sunt pocăit, dar eram păcălit. După 2 ani, 3 ani de sfânt. Hoția rămăsese. Mă duc la un frate acasă și îmi zice, nu ești pocăit? Zic, de mine, fraților, n-am treabă cu nimeni. Care vrea să primească, care nu, Domnul să vă binecuvinteze. Și să nu fiți supărați pe mine. Vă supărați pe Dumnezeu, că ce vă spun, nu vă spun de la mine. Vă spun din cartea lui Dumnezeu. Am citit și citesc. Ca asta altceva n-am încercat, decât să fiu în cuvântul lui Dumnezeu. Că mâine să ne și o să ne bată în casă ca să scoatem Biblie. Dar acum, din 2016 ziceam la frate. Fraților, vedeți, o să strângă Biblie. Nu știu, dar ce vă spun, nu știu de unde vine, dar știu că o să strângă, o să fie o singură carte. Și o să ne închinăm toți la un singur om. Și uite că Dumnezeu știe ce se întâmplă, știe ce se face. Când vorbește, Domnul împlinește, mărit să fie Domnul. Și am citit și m-am dus la fratele ăsta și îmi zice, tu ești pocăit? Și eu zic, da, frate, cu alta. Păi cum că umbli ca bungași și ca poți? Cum sunt ca bungași și ca poți? În bluz și mânică scurtă în tricou? Cum că m-am pocăit, m-am botezat? Nu mai fumez. Nu se vede, că nu ești pocăit. Iar arată-mă scris, unde scrie? Mi-a zis, citește la 1, pentru 3 cu 3. Și am văzut cu frații mei și am citit. Din ziua aia, am început să mă scriu. Mă drogam cu un frate, după toată treaba, cum mă vedeți, mi-am revenit puțin și am început să mă droghițeam și așa mă. Să-mi iau coșturi și cruce să mi le bag în tot. Când îi muri că ăștia n-are bani să mă îmbracă. Mărit să fie Domnul. Și planul meu cu planul, Dumnezeu nu s-a păcăit. Mi-am luat drogul și fumam și mă drogam cu un vecin. Și era pocăit. Mărit să fie Domnul. Și vine Dumnezeu la ureche și îmi zice, cine ești tu să-i judești? Că judecata e a mea. Fraților, în ziua aia cu 3 minuri că m-am lăsat și m-am... Păi cum să fie Domnul e bun, milos și durător, eu sunt rău. Eu nu ascult. Doamne, ajută-mă să împlinesc cuvântul Tău. Că numai Tu faci toate lucrurile, Doamne. Noi nimic nu știm. Ziua de mâine nu e a noastră, e a Lui. Și tot ce este făcut în mâna Lui, și noi și copiii noștri. Dumnezeu să-și preslăvească numele Lui și în biserica asta, și în familiile voastre, și în familia mea. Și mă rugam și zicesc lucrul Dumnezeu. Cine ești tu de cartea mea? M-am dus la biserică înapoi și mi-am cerut cu iertare de frate. Când a venit unul la mine, o brundă zile am stat acasă. Și m-am dus și m-am venit, a venit un frate și zice, frate, e scris aici. Nu i-am zis, n-am zis nimic. Ai terminat, da. Frate, dacă nu e scris aici în cuvântul lui Dumnezeu, că am fost bun la cine ai venit o brundă zile să mă lauzi? Că dacă sunt mort sau viu, unde-i credința voastră? Și mărit să fie Domnul. Când dă niște cuvinte, dar nu știu. După ce vorbiți, Doamne, ce-am vorbit, mărit să fie Domnul. Iisus Hristos a avut casa aici pe pământ. Și ne-a pregătit și o casă în cer. A citit cu urechile și ați văzut. Și citiți acasă și cercetați Biblia. Că aici găsiți viața veșnică. Strâng cuvântul Tău, Doamne, în inima mea să nu păcătuiesc împotriva Ta. Dacă ți-ai luat carnetul, ai învățat, nu? Dacă ai ajuns la facultate, dacă ai ajuns mare inginer, sau ce ați ajuns copiii, dacă nu citeam și nu învăța ajungea, dacă nu citim cuvântul lui Dumnezeu, nu cunoaștem pe Dumnezeu. N-avem nicio treabă. Sunt pocăit, decât pocăit ca pariu. Mai bine lasă-mă așa, că nu-i mai rău ca mine pe stradă. Ai văzut cum vorbește, ai văzut cum se poartă, ai văzut că e moda în el. Doamne Iisuse, ajută-mă să mă pocăiesc, Doamne. Ce e asta? Ați văzut Lazar, îl știm pe Lazar, ce a făcut Lazar. L-a luat sânul lui Avram, nu? Acolo ne dă o mare pildă, fraților, la noi cu când. Vă întreb pe voi, toți bătrânii în credință. Am câțiva ani de zile pe casa Dumnezeu. Dumnezeu să vă întărească, să nu ține. Zice, bogatul mi-a dat nume. Dar lui Lazar l-a murit, i-a dat nume. Dumnezeu te cheamă pe lume, mărit să fie. Moare săracul, moare și bogatul. Dar bogatul ăla cunoștea cuvântul lui Dumnezeu?
Nu era în neamul seminția lui Avram. Toți Israelul cunoaște cuvântul lui Dumnezeu. Domnul să te binecuvinte de fapt. Tot poporul cunoștea. Aici se întâmplă la mine, cam de mine. E vecinul meu bolnav. Și nu mă duc să iau un medicament. Și nu mă duc să fac la ușa lui sau să mă rog la geamul lui. Vezi? Nu ne-ai chemat la biserică. De ce n-a venit? Uite ce a făcut Dumnezeu. El pleacă în cer și eu mă duc în iad. Cum a făcut bogatul cu Lazar. Fraților, rugați-vă că Dumnezeu a zis, rugați-vă unul pentru altul. Nu, Doamne. Noi doi să ne rugăm pentru drogatul, pentru curva aia, pentru hoțul ăla și criminalul ăla. Ca Dumnezeu să-l salveze, ca Dumnezeu să ridice. Vorbea fratele nostru că s-a dus acolo și nu vrea să-l boteze. A rămas așa, un om bătrân în credință, Domnul să-l întărească. Cuvântul lui Dumnezeu la Matei, capitolul 28, versetul 7 și 8. Mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat și mie ceva. Acolo zice, botezați-i și după aceea învățați-i ce v-am poruncit eu. Pe cum nu eu fac invers? Eu fac invers. Dacă cartea lui Dumnezeu zice, după aceea învață, ținte de el. Nu-i da drumul, te-am botezat, te-am băgat uscat, te-am scos la ud. Gata. Nu, fraților. Puneți mâna, citiți, fie femeie, fie bărbat. N-aveți Biblie, nu știți să citiți. Băgați Biblia aud după telefon. Toți avem Facebook. Toți avem. Ce e bun să-l folosești. Măriți să fie Domnul. Îi mulțumim lui Dumnezeu că astăzi sunt în locul unde se cheamă Dumnezeu. Poate ei s-a făcut minuni. Dar Dumnezeu să facă în continuare. Dumnezeu să lucreze la inima voastră, la familia voastră. Fiți lumină și sarea lui Hristos. Că el a zis, fiți lumină și sarea. Nu ai nicio mască. Păstrați o mască și în casa auzi, vezi cum vorbești cu mine. Auzi? Vezi că am venit de la biserică. Aoleu, dracule. Te-ai întâlnit cu dracii tăi? Bă, ori copilul lui Dumnezeu, ori drag. Cu Dumnezeu nu se joacă. Ori tot, ori nimic. Amin. Auzi, îmbrăcămintea ta să nu mai fie ca lumea de afară. De ce, Doamne? Păi intrăm în apă. Te-ai botezat, nu mai fi nimic ca Domnul și Mântuitor. La 1 Petru, 3:3 vorbește, și dă femeie, și dă bărbat. La 1 Corinteni, capitolul 11, cu versetul 6 până la 10. Și la 14 spune, și dă bărbat. E o rușine bărbatul să aibă părul lung înaintea lui Dumnezeu. Femeia, datorită îngerilor, să aibă acoperit. Nu pe închisă, frate, că nu-i știi plața întâi. Și nici a domnilor ale ceu. Băi, bașma, părul-i podoaba femeii. Ăsta-i Dumnezeu. Zice Dumnezeu tot sau nimic? Ne pocăim sau mergem așa cum am fost înainte? Ce ziceți, frații, surori? Domnul să vă binecuvinteze.